Ok, hold time. Să vă arăt și tot ce mi-am luat, zic. V-ați obișnuit cu mine, ok. Avem aici prima dată setul ăsta, Candy se numește, dacă îl căutați în magazin. Și mi-a plăcut foarte mult pentru că e kind of full set. Avem față, avem ochi, avem detalii. E cute, e colorat, love it. Mai departe, totuși mi-am luat pentru că voiam să mai am în casă pensule separate de tot ce mai trebuie mie. Au un preț bun și din câte am înțeles, brandul este cruelty free, este